Ok, acum o să cadă astea pe jos, fiți atât. Da. Băi, dar cade fix în fața mea, în pizda mătii, Mihaela. Animala dracului, Mihaela. S-a dus! E mâna de mine. Ah, deci gât lung ăsta e Jack. E mâna de mine. Ăsta e Jack? Ăsta e... Da, ăla-i. Ăla e Jack. Da, Mariane, dacă ai vrut să faci rău. Nu suntem buni. Nu, am vrut să... Ia să pag groapa singur, mai Da, bă, vreau să-l dau pe Jackie afară, frate. Oricum alea o să învârtă mai repede, o să fie mai greu. Da, exact. L-a luat! S-a dus! Japonia! Bravo, mă! Bă, Gomes, că te împing! Uite, nu poți dau pumni, Marian? Bă, du-te, mă, lasă-mă în pace, mă! Bă, m-am bubuit! Dați-vă, bă, dați-vă! Băi, mă rog pe aici. Băi, Aia, cazut. Hai, gruge! Aloleu! Stop, gata. Logout. La netușuri. Aș face eu cu săptămâna la măile eu. Aoleu. Dă-te, bă! Ai mai făcut pe unde ai fost închis. Nu zic s-ar putea să-ți placă, Andrei. Hai că m-am prins cum funcționează. Băi, ăla care vii cu mâinile Bunul în unde se duce așa, mă. Iar am căzut băgă. Nu, a dus în pule! Gata, câștiga fane, sub joacă, câștiga fane. Bravo, mă, fănele, vezi? Easy. E greu jocul. E greu jocul, fane, e greu! Sunt la televizor, Marian? Ești la televizor, Ștefan, ești la televizor! Hai, ești pula mea, ce aici? Salut, televizor! Salut! Putea să n-ajungem în Final Cut, dar ești la televizor. Ce-o sărit Bă, Bă, ce pula mea e asta, mă? Ce frumusețe de joc, mă. Și-au să-l și pe ăsta. La dracu am picat. Nu! nu, băi, le-au pus astea cu aia. M-a rugat în pulă la asta, mă, Opa! Bă, dar care mă izbit? Pizda, mă. mai tare. Da, mă, Mihaela. Oh, nu. Lasă-o, bă, pe Mihaela în pace. Bă! Putu-ți gura, mătiță! Ia ce sări cârnatul. Ia fane, să te văd cât de greu e jocul. Cum dau cu pumnul, frate? Nu dai cu pumnul, bă, unde te crezi? Nu dai, nu, jocul ăsta nu promovează violența. A venit și David în cameră, vrea așa să joci. Mă să împingi. Nu cred. Bravo, mă, fănele! Poate că a câștigat iară în găcios. Al dracu fane, acum 2 meciuri. Bă, ce greu e jocul ăsta, nu-l înțeleg să mor eu. Care se pricepe. Ești pe PS, Ștefan? A? Ești pe PS? Da, Chiar o gură asta. da, pe PS, Ce treabă? Moci, am intrat. Hai. Hai că e ușor până acum? Hai că ușor. Bă, dar tu nu mai te plânge. Merg în drept. A câștigat 3, dar îi zice, hai că ușor. Asta e easy. Easy a fost. Foaie, Dar mă cum unii duc, fac foaie, așa dă-l direct, în băi? pula mea, m-a dat de semnul ăla, bă. Mi-a mâncat în semn, băga mea. Alberto, nu mai fi gay. A, ce-i slăbanule? Oi, nu mai fi gay. Charles Leclerc! Charles Leclerc! Mamă, ce-ți vrea. Băi, de m-a aruncat în semn de la mână. La final trebuie să vă activați șaringanul. m-a aruncat Dar să nu de dreapta când ești pe aia. Ia mă, iar de asta nebună, mă. Haide. Dă-te, mă, dă-mi drumul, dă-te pula mea. Mijlocul. Ia dus. Nu, cred că pierd, băga mea pula. N-ai cum, Ștefane, te-am lăudat degeaba. Ba da, Băi! pierd. N-are cum, La pachet, N-are da cum, bait, n-are da cum. bait, Mariana, da bait. La pachet. n-are cum, Ștefane. O cam sug. Bă, Îmi place? Îmi place, da. Mamă, ce dus și la portocaliu acolo. bă, lasă-mă în pace. Portocaliu ăla nu să fie. Bă, Băi, pula dați ție. intru și eu înapoi. Bă, care mă țirea, bă, gabea și pula să mă. A, băieții! Măresc pe la roz. Dați-vă! E Apex-ul frumos.
Moci, mă, am pierdut. Eu câștig. Bravo, mă! În spatele tău erau. Bă, Dragoșe, în spatele tău eram. Am văzut și Bun, Băi, îi dau Ștefane, te-am Mai lăudat intră degeaba, cineva? mă. Nu, e ăștia Nu sunt. mai lăudat degeaba, m-am izbit acolo și nu mai am antrenamentul. E de la skin. eu eram patata. E de la skin. E de la skin. E de la skin. Trebuie să-mi schimb skin. Vrei să spui că e de la skill, nu de la skin. Skin, Cine am eu frate, fața la aici? skin. Ha, Marian, hai, echipă, hai, capitan. hai, Din hai, mijloc, hai. din mijloc, Hai, din mijloc, hai, din mijloc. Nu, așa nu fac echipă cu noi, Marian. Băi! A rămas puțin în spate, nu contează. Nu contează, Jean boxează. Hai, hai. Trage-l de cură, auzi? Nu mai tragi de cură. Bă, ăla verde, ce ai mă, ești nebun? Ăla verde, mai mini marțian. Ce buni erau mini-marțienii aia. Dă-te mă în pula mea de sclav din fața mea. Ia uite la tarâng în spate. Prostă să mă crânești, pula. Opa? Așa ești tu, de obicei. Nu. Mariane. Bun, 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 bun. Bomboclat, pusiclat, bomboclat, bomboclat, moși, măti, bombo, caca. Eliminatus. Bă, ce trai. Totul sau nimic, try hard. Ștefanele, Ștefanele. Da, Ia e de uite. la skin, frate. E de la schină. Trebuie să-mi schimb skin-ul. Eu n-am niciun skin și-s bun, da? Nu știu de voi. Tu Ma. ai skill, Alberto. Hai, Ștefane, ia să te văd acum. Da, că m-am dus, l-am În prins. spatele tău. Te-am lăsat. Hai, Cristi! Ăla-i mă! Cristi! Nu! Nu cred, mă, nu cred. Uite, Ștefane era la mustață, bă, Ștefane. Am băgat bani. Băgat bani. Eu bag bani în aparate și un Fall Guys, atât. Tot ce trebuie. Da, eu sunt adult. E frumos. Tot ce contează. Ma. Mai de pula. Ce dracu e ăsta, mă? Beli. Ați venit pula. Bă, e dragonul american. Băi, nu mă ține! Lasă-mă, mă, în pace. Da, ne-am dus toți. Ia, Bă, ne-am dus Băi, ca nu mai proști. Hai că poți. putuți moci, mă. Bă! Hai de pula, pulilor. Putuți morți, nu mă. Mamă. Dă-mă și mie două bucăți, mă, ca să... Nu pot, frate, să mă duc acolo. Putuți. Ista, mate. Ce mă, nu mergi? Eu, care e? Să mă apucă la el. Bine, Vane. Nu, mă, du-te, bă, pula mea. Uite la dragon, Vezi, uite la dragon. dar ce schine aia, parcă ești supozitor să moară copiii mei. O mor, să-mi bat pula, când îi băt eu mor. Să-mi bat în gât, să-mi bat pula morții tăi. Dar ce schine are de lângă și fie rău, un dragon sau ce pula mea. A, nu, scalif. Schinul divine, mă. Bă, bă. Marea care o crezut pe lângă acolo. Nu cred, mă. Am luat pachet. Hai, Sandule, hai, du-te jos, pe click, așa, Dracu, Mariane, că-s mort. așa. E Mad Sky ăsta? A, e Dragoș, mă, nu-i Sandu, eu sunt de mult. Dragoșe. Hai, Dragoșe, ia să te văd. Am pizda, Nu mă. prea aici, de aici. Stai cu mine. Bun. Băi, dă drumul ăia, animalule. La mătura pe A, Mai te-ai era unul. aruncat, te-ai aruncat. Ia uite pe Dragoș. Dragoste, da bătut. Dragoș, suferi acum că ești în față, hă? Până și-o luam aici era. Ciocan de la față. Era, bă nu. Ce-ai făcut, mă? Dragoș care merge singur. Ce dracu ai făcut, mă? Ce pula mea ai făcut, mă? Zic eu cum ar dacă știu. Dragoș s-a dus la fel acela. Ar juca invers, Dragoș. Moci, moci.
Dumnezeu, mătii. Ei, lasă-mă, Mațai. Luați-l, mă, pe Păi nu mă Dați-mi ține o pula mea pasă. că sunt echipă cu Dați-mi tine, o băi, what pasă. the fuck? Băi, de ce mă ție să în echipă cu tine? Bă, nu mă certați în la Da, Dă-te, bă, lasă-mă, bă, pula mea. Dă-mă o pasă, dă-mă o pasă. Dă-mă mingea la băiat, băga mea. Bă, paralimpici, toți sunt paralimpici. Să moară familia mea dacă dați vă. Am E băgat unul normal aici. Dăm 1-0, hai. Păi nu mă lua cu aia, că Dă-mă sunt mingea la Bă, băiat, lasă băga mingea. mea pula. Bă, lasă mingea, mă, că e a noastră. Nu e mingea. Lasă mingea la băiat. Nu cred așa ceva. Bă, băiatul, asta e mingea. Hai pe ăștia, bate. Am intrat. Dai. Hai mă, coaie, una. Sari și le shift. Mâinile astea și că spaghete în pula Sau mea. pe dreapta sau cărnebi. Ia, cade mingea unde pe au căzut. Haide! Bun! Hai că am dat un gol. Unde-i mingea? În spate. Dă-mi coace, că știu eu să dau, am învățat să dau gol. Dă-te că am învățat să dau gol. Ia uite, Pune pedică. Îi țin? am băgat-o, bă, băiatule. mai Bagă-le-o, Mariane. Dă mingea, că știu eu să dau gol. Ia, s-a dus în pulă, dar nu contează. Slab, A câștigat. Puta mea, piață. Noi, băieți. Nu mai, ne-o dau cu pula pe frunte, nu. Ne-o dau cu pula pe frunte. Am bat pula. Toți paralimpici care joacă.